Bine ați revenit la primul episod din Minecraft România. Am cules niște chestii de care aveam eu nevoie și am construit niște chestii de care, la fel, aveam nevoie. Scuzați-mă că n-am făcut asta de față cu voi, dar am filmat, da, e adevărat. Numai nu o să-l postez pe net din cauza că s-a întrerupt filmarea și am avut niște chestii de... S-a oprit filmarea și n-am putut să continui. Am vorbit cam singur vreo 2 minute. În continuare am filmat 10 minute, dar am vorbit 2 minute până la 12 și am vorbit singur. Ideea nu voi posta pe net. Bun, deci aici ne vom face noi casa. Să minăm ceva. Va trebui să mergem într-o aventură. Să căutăm ceva, niște chestii. Să căutăm pământ, într-un fel. Aici va fi îngreusit. Liniștit, da, știu, e grămadă, dar n-am ce să fac. Avem și o lume de multiplayer, unde jucăm mai mulți, nu numai eu, jucăm mult mai mult. Și voi filma și acea serie. Sper de data asta să nu mi se mai oprească filmarea, ca data trecută. Acolo filmăm mult mai mult, sunt numai cei care se pricep în Minecraft. Nu sunt și ăia care nu se pricep. Numai pricepuții acolo. O să vedeți și seria aia. Numai că seria aia nu va veni deocamdată, pentru că mai avem ceva de lucru la mapă. Vom începe când va fi gata mapa, pentru că avem ceva de lucru. Nu e mapă cu oraș, e un fel de survival, dar survival pe o lume plată de tot. Și nu înțelegeți. Nu putem să facem și noi survival normal, nu știu, veți vedea și voi cum se va trăi pe o lume plată, cu monștri. Cred că e cu monștri, nu știu. Va trebui să întreb pe prietenul meu care a creat serverul. Și voți vedea cum se supraviețuiește pe o lume plată. Mă, dar numai așa ceva găsesc. Că am săpat ceva metri în jos și numai așa ceva dau. Nici un pic de cabel. De capul meu, nici un pic de cabel nu mă dă așa ceva. Am rămas fărâmită în cop. Chestia nașpa e pentru că rămân fără în cop. Cu ăla de lemn sapi vreo 40 de cuburi și rămâi fără el. Sincer, niciodată. Și crafting table-ul, nu vă minați de ce stă în aer, așa. E Minecraft-ul, în afară de nisip și de pietriș, alea nu stau în aer. Restul stau tot în aer dacă n-au nisip de desubt. Nisip sau alte chestii n-au nimic de desubt, stau în aer. Sincer, nu am de ce, nu mă întrebați. Da, ca să știți, pe Q aruncați niște chestii. Pe Q aruncați chestii. Săpăm mățură, săpăm. Cărbune, în sfârșit! Asta căutam eu. Mă să iau prima niște cabă ca să vin cu ceva să spun mai repede. Casa mea va fi în pământ. Va trebui să mergem după... Astea sunt toate cărbunele, după cum se vede. După cum vedeți, astea sunt toate cărbunele. Cam puține, sincer. Săpăm până vom da rece. Dacă dăm de mai multe cărbune, e bine. Dacă nu, nu e bine. Bine, mai mai jos. La. S-ar putea să fac și episoade de Smite, stați puțin că m-am agățat pe microfon. Așa, s-ar putea să fac și episoade de Smite. Bun, fier. Episoade de Smite, episoade de TF voi face dacă mai merg jocul. Voi face multe episoade de multe chestii.
Am ceva jocuri de filmat. Auzi, frumos, în sus, mai jos. Ceva chestii am de filmat. Pentru că vreau să ajung maxim până 5 like-uri. Sunt bune 5 like-uri, aș fi foarte fericit dacă aș ajunge până la 5 like-uri. Am mai filmat niște episoade care am 2 like-uri, până acum mai trebuie 3, sunt fericit dacă ajung la 5. Și la sfârșit o să fac și niște reclamații la niște prieteni ca să le dați și voi like. Vă voi spune cum se numesc și să le dați și lor like. Vă spune cum se numește canalul lor, să vă abonați, sunt foarte faine episoadele, m-am uitat și eu, mi-au plăcut mie, nu pot să spun că nu, mie îmi plac episoadele lor, fac episoade foarte faine, sunt care fac și gaming, bine, decât unul face gaming, vă voi spune și numele lor, ca să știți cum îi cheamă. Ce să vă mai spun? Maxim episoadele mele vor fi de 10, 16 sau 15 minute. Nu le voi face lungi din cauza că le voi face mai multe episoade pe zi. Nu prea am nici eu chef să filmez atâta. Vreau să mai joc singur, să fac niște chestii, etc. Bla bla bla. Bun, și ce să mai spun? Cam asta a fost. Să mai minez, să mai dau niște cărbune. Au, să putem greșeală. Am 6 bucăți de iron. Bun, măi, bun. E cam bun. Sunt cam bune. 6 bucăți de iron. Bun. Și mină. Să nu mă arunc că mor. Dacă mă arunc. Facem așa, mai să pun pe lângă. Bine, să explorăm. Bun, și cam atât a fost și cu episodul acesta. Eu am fost Alex, vă doresc un prânz plăcut, bye bye!